Bună dimineața, de la Curtișoara, sunt în Gorj, în drum spre Stuttgart și m-am oprit aici la Muzeul Arhitecturii Populare din Curtișoara. Am dormit acolo cu camperul în parcare la acest muzeu pentru că era un pic cam târziu și am zis să nu exagerez, mai ales că în general vreau să călătoresc slow travel, să pot admira arhitectura. De exemplu, aici în Gorj este o arhitectură a caselor extraordinar de frumoasă, mie îmi place foarte mult și vreau să văd cum arată acest muzeu. Este destul de frig, sunt -6 grade și mergem să aflăm mai multe informații și să vedem acest muzeu. Muzeul Arhitecturii Populare din Curtișoara, Gorj. Suntem în ansamblul arhitectural Gheorghe și Aretia Tătărescu, adus de la Poiana, Rovinari, între anii 2000-2002. Acest ansamblu e compus din casa Antonie Mogoș, cumpărată de la familia Mogoș pentru că i-a plăcut domnului Gheorghe Tătărescu foarte mult arhitectura exterioară și interioară. Casa Tătărescu, unde domnul Gheorghe Tătărescu venea la moșia de la Poiana, în special vara. Casa servitorilor, unde sunt depozite de ceramică, țesătură, unde funcționăm și noi. Biserica familiei cu hramul Sfântul Gheorghe de la 1820 și foișorul Belvedere, unde familia se aduna la un pahar de vorbă. În fața casei sunt niște lei care sunt suveniruri primite de la prieteni sau cunoștințe, inclusiv coloana aceasta care este de la Ulpia Traiana Sarmisegetuza. Gheorghe Tătărescu a fost prim-ministru al României între 1934, 1937, 1938, 1939 și ambasadorul României în Franța. Doamna Aretia Tătărescu a fost președinta Ligii Naționale a Femeilor Gorjene. Dumnezeu a sponsorizat pe Constantin Brâncuș pentru a face ansamblu de la Târgu Jiu prin Milița Petrașcu, ucenica lui Brâncuș. Lângă biserică avem un mormânt de piatră cu placă de marmură neagră în care odihnesc osemintele părinților și bunicilor. Familia Tătărescu, fiind oameni politici, sunt înmormântați la cimitirul Belu din București. Ne îndreptăm spre poarta autentică de la intrarea în biserică. De la 1846, cu aceste aranjamente florale pe ambii stâlpi, având la bază rozeta soarele, care reprezintă viața, acești doi păuni, stânga-dreapta, care reprezintă în tradiția creștină românească eternitatea, nemurirea, acest cap de înger cu aripioare pe poartă, iar fațada bisericii, pictată la Poiana de pictorul nostru gorjan Iosif Cheber, repictată după strămutarea la Curtișoara de ucenicul lui Gheorghe Iancovescu, deci fațada reprezintă lupta dintre Sfântul Gheorghe și Balaurul. Același lucru este ștanțat pe acest clopot care a fost importat din Italia datorită rezonanței deosebite. Intrăm în Muzeul Arhitecturii Populare de la Curtișoara, care a fost înființat în 17 august 1975 în jurul Culei Cornoiu. Cula Cornoiu există în acest vechi amplasament, o avem în fundal după stâlp, deci există în acest vechi amplasament de peste 270 de ani, a fost al lui Radu Piștescu din Curtișoara, el n-a avut copii, a donat moșia logofătului Cornea
un nepot din partea soției sale Idita, ultimul moștenitor, Speranța, în 1927, a vândut moșia lui Constantin Neamțu din Craiova, mare moșier, bancher și politician al vremii, care a fost arestat și a murit la închisoarea din Gherla. Aici unde suntem, pe proprietatea lui Constantin Negreanu de la Țicleni, o casă stil culă, având la parter o scară interioară și o pivniță generoasă, la etaj o singură intrare, 2 dăi, în partea stângă odaia de locuit, în partea dreaptă casa cu foc sau bucătăria, o casă generoasă cu scările din trunchi masiv de copac, sărim Pârleazul și ne îndreptăm spre casa Gheorghe Cașotă din Bălănești, o casă de la sfârșitul secolului al XVIII-lea. În partea stângă avem pătulul, în partea dreaptă casa, sub casă este singura casă care are beci sub nivelul solului. Această casă adăpostește obiecte personale, diplome ale domnicăi Trop, mătușa lui Petrică Mâțu Stoian, cântărețul de muzică populară care a decedat. În partea stângă este celarul sau cămara, în mijloc casa cu foc sau bucătăria, în partea dreaptă odaia de locuit. Are pridvorul în Parmalâc din Bârnă, un cuvânt turcesc. Când vecinii se înțelegeau, exista această trecere, scurtătură sau pârleaz, pe care o mai trecem o dată și ne îndreptăm spre Casa Anescu din Pârâul Pripor, Ciuperceni Gorj, casă de lăutari romi. Această casă are stâlpi sculptați în motivul sforii sau șarpelui, șarpele reprezentând protecția. Este compusă din 2 dăi, în partea stângă odaia de locuit, în partea dreaptă casa cu foc sau bucătăria, pridvorul în Parmalâc din Bârnă, fruntarul, cel care este sub streașina casei, foarte frumos sculptat, pe uși este soarele încadrat în hexagon, reprezentând sămânța vieții, arătând că în această casă locuia o familie tânără cu copii. Această coșniță era pusă între loitrele carului, căreau cu ea dovleacul, porumbul sau copiii în luncă. Deci această casă adăpostește obiecte personale, diplome ale lui Gheorghe Zanfir, naistul nostru, care s-a născut în Găiești, Dâmbovița, dar pentru că mama lui era din Hurezani, Gorj, i-au făcut această cinste. Observați ochi de pisică în acoperișul casei. Ieșim de pe proprietatea Casei Anescu, din Pârâul Pripor, Ciuperceni Gorj, și avem aici poarta de la intrarea în curte. Avem niște simboluri. Acesta este simbolul soarelui, reprezentând viața, simbolul scării pisicii, simbolul dintelui de lup și simbolul seminței vieții, soarele încadrat în hexagon. Următoarea casă este Casa Ceroi din Glodeni, o casă strămutată, de aceea se observă numerotarea aceea pe ea. Poarta de la intrare a lui Seceleanu Constantin de la 1942. Din nou simbolurile soarelui și vieții și ale sforii sau
Această casă are un pridvor foarte generos. În partea stângă pe colț este cămara, lângă casa cu foc sau bucătăria, dreapta odaia de locuit. Observați stâlpii sculptați în motivul dragonului, iar la baza stâlpului Neaceroi își agăța hamul de la cal de acest capăt. Acest obiectiv din prispă este un lin sau un zdropșitor de struguri în care fetele necăsătorite, îmbrăcate în costum popular, desculțe, își zdrobeau strugurii pentru a obține mustul și, după fermentare, vinul. Următoarea casă este Casa Ciolofan din Brădiceni, o casă cu o familie mai numeroasă, odăile foarte spațioase, scara destul de largă pentru a nu se împiedica unii de alții, ochi de pisică în acoperișul casei, ciocârleani în coadă de rândunică pe coama casei. Aceia aveau rolul pentru a nu se așeza păsările pentru mult timp și a murdări acoperișul. În partea stângă pătulul pe cocină de bârnă, jos purcelul, sus porumbul, dar nu se servea singur. În partea stângă a casei cămara, în mijloc casa cu foc sau bucătăria, în partea dreaptă odaia de locuit. Observați stâlpii anterior, sculptați în motivul sforii sau șarpelui, am spus șarpele protecția, iar pe ușa din dreapta soarele reprezentând viața. În prispă, în partea dreaptă, este un strung cu pedale pentru confecționarea butucului roții carului, între uși motivul scării pisicii, iar în partea stângă o piatră de moară cu ajutorul căreia făceau mălaiul sau făina. Am spus că această casă era locuită de o familie mai numeroasă. Și acum suntem pe ulița satului, după casa Brădiceni, în partea stângă, este fântâna cu cumpănă. Dincolo de fântâna cu cumpănă este o piuă de bătut nimic cu 4 maie de la Padeș sau spălătoria satului. Ne îndreptăm spre cea mai veche casă din acest ansamblu arhitectural, Casa Ion Gârcu din Racoții, Gorj. Deci casele sunt aduse doar din Gorj, case de oameni înstăriți. Deci cea mai veche casă de la 1726. Observați în prispă 2 buduroaie de albine, cel din stânga făcut din uele, lipit cu pământ, în partea dreaptă altul mai evoluat, între ele un șgheab. În partea stângă este șopronul cu uneltele necesare zonei respective, pătulul pe cocină de bârnă, ferestrele foarte mici, au fost acoperite cu bășică de porc iarna, de pentru că s-a dus bășica, s-a pus geam. Următoarea casă este o casă de meșteri Olar de la Găleșoaia, de la 1879, pridvorul traforat în motivul soarelui, stâlpii sculptați în motivul scării pisicii, o casă monocelulară, pe pivniță, unde era atelierul de olărit, construită din bârnă în 4 muchii. Zona aceasta nu mai există în ziua de astăzi, fiind zonă minieră. Ieșim din ulița satului și ne îndreptăm spre o casă de cheabur sau de boiernaș de la jumătatea secolului al XVIII-lea, Casa Colțescu din Cărbunești sat,
care are la parter două pivnițe generoase cu intrări separate, la etaj 2 odăi. În partea stângă, casa cu foc sau bucătăria, în partea dreaptă odea de locuit, iar pe partea lateral stângă este umblătoarea cu punte acoperită sau toaleta. În spatele casei, existând o ușă pentru ieșirea în siguranță în cazul în care erau atacați frontal. Vorbim încă de vremea turcilor. Acolo avem o cruce sau o piatră de hotar între moșiile boierești, scrisă în limba chirilică. Aici avem un complex de case de la Cârligei, Bumbești-Pițic, zonă de interferență cu județul Vâlcea. În partea stângă, o singură odaie de locuit cu sală pe ambele laturi, pe beci construit din piatră de rur legată cu mortar de var. În partea dreaptă, odaia de haine, care nu avea ferestre pentru a nu se deteriora țesătura. Construcții la anul 1868. Aici avem Casa Popii Udriște din Olari, Plopșorul Gorj. O casă foarte interesantă, are pridvorul traforat în motivul soarelui, o singură intrare, două odăi, în partea stângă casa cu foc sau bucătăria, în dreapta odaia de locuit, iar sus, ferestrele alea cât palma, sus, pe peretele alb. Acelea sunt ferestrele originale, care iarna erau acoperite cu bășică de porc, iar vara, pentru că pe peretele opus mai există o astfel de ferestruică, se forma un curent de aer ca un aer condiționat. Aici, sub încadramentul ușii pivniței frumos sculptat, este pisania casei scrisă în limba chirilică și o traducem. În vremea lui Alexandru Ipsilanti s-a construit această casă între anii 1780-1793. Pe ușa pivniței s-a gravat preotul și preoteasa, iar acest al treilea stâlp este stâlpul original din care Constantin Brâncuș s-a inspirat când a făcut modulul Coloanei Infinitului. Partea aceasta sculptată se numește fruntar. Aici, în partea dreaptă, avem o batoză sau combină importată din Ungaria, trasă de 3 perechi de boi și 3 rapăioase. Dincolo de ea, acoperită cu negru, este o mașinărie numită darac, cu ajutorul căreia se făceau în cantități industriale fuioarele sau caierele de lână. Aici avem un foișor unde se poate servi masa vara când veniți pe la noi și aveți ceva la rucsac. În partea stângă Casa Smântânescu din Romanești, o casă impunătoare de la începutul secolului al XIX-lea. Observați ochi de pisică în acoperișul casei, pridvorul traforat în motivul bradului, o casă care are în partea stângă la etaj odaia de locuit, în dreapta casa cu foc sau bucătăria, pe pivniță care are
la rândul ei o sală anterioară cu stâlpii sculptați în motivul sforii și cel de pe colț motivul scării pisicii. Sub scară caleașca sau decapotabila vremii în partea stângă. În fața casei, pătulul pe cocină de bârnă, jos furcelul și găina, sus porumbul. În fundal este un depozit de cară, calești, butoi. Aici, după această casă, este o pivniță de deal de la Bălănești, zonă viticolă, unde fiecare proprietar de vie avea o astfel de pivniță unde se nea vinul și țuica. Și, bineînțeles, având toată lumea lucrul ăsta, nu erau incidente de furt. Asta e sanie. Da, o sanie. Astfel fiind spuse, v-am prezentat Muzeul Arhitecturii Populare de la Curtișoara Gorj. Mulțumesc frumos și sper să revin și în primăvară sau vară. Este superbă arhitectura. Da, așa este. De ce nu se mai fac oare asemenea construcții și în ziua de astăzi? În primul rând, au murit meșterii care erau. De exemplu, bunicul soțului meu a participat la construirea unei case din Curtișoara, din cadrul Muzeului Dimitrie Gusti din București. Chiar dumnealui și-a făcut casa, o vi arăt imediat, și-a construit casa foarte frumos. Noi, nepoții, am păstrat arhitectura casei din respect pentru munca bunicului, care a fost o muncă enormă. Și din respect pentru dumnealui am renovat interiorul, iar exteriorul l-am păstrat. Dacă ajungeți în zona Gorjului, negreșit să ajungeți și la acest muzeu. Este Muzeul Arhitecturii Populare din Gorj. Aveți ce vedea.